Știi ce nu verifică majoritatea oamenilor când cumpără un apartament sau o casă? Starea tehnică reală a imobilului. Și asta, din păcate, poate duce la costuri uriașe și bătăi de cap după semnarea contractului. O analiză tehnică profesionistă îți arată ceea ce nu poți să vezi cu ochiul liber: existența infiltrațiilor, problemele de structură, calitatea finisajelor, eficiența termo- și hidroizolației sau funcționalitatea instalațiilor. Toate acestea sunt lucruri care, dacă sunt ignorate, pot genera reparații costisitoare și disconfort serios după ce ne mutăm. Noi trimitem un arhitect specializat la fața locului, face o inspecție completă și îți oferă un raport detaliat, scris și explicat despre starea reală a proprietății. Practic, noi îți arătăm tot ceea ce trebuie să știi despre locuință ca să știi exact ceea ce urmează să cumperi. Este o măsură mică, dar care te poate salva de probleme mari. Cumperi informat, protejat și în control deplin asupra banilor tăi. Eviți țepele imobiliare și investițiile păguboase. Vrei să știi exact ceea ce urmează să cumperi? Programează acum o analiză tehnică pe versoexpertise.ro. Cumpără smart, cumpără în cunoștință de cauză.